O cursă dominată de Lando, da, care a câștigat la o distanță de 30,3 secunde. Este cea mai mare distanță, cel mai mare gap din tot sezonul. Max Verstappen, care în ultima vreme, mai ales după vacanța de vară, am văzut că a recuperat multe puncte. Asta se datorează și faptului că conducerea Red Bull, care și-a asumat faptul că o să rămână în urmă cu dezvoltarea mașinii 2026, tocmai pentru a mai aloca niște timp și resurse mașinii din 2025. Rezultatele nu au mai fost la fel de bune în ultima vreme pentru McLaren. Verstappen vine tare din spate și recuperează. O să vedem, mai sunt 4 curse, o să fie 4 curse cu inima la gură și fiecare punct o să conteze. 36 de puncte pentru Max Verstappen sunt multe, dar nu sunt absolut imposibile. Mi se pare că McLaren sau pe McLaren îl interesează doar campionatul la constructori și atât. Mi se pare că interesul pentru Drivers Championship este mult prea mic și nu cred că e corect asta. Și da, mie mi se pare că McLaren ar trebui totuși să înceapă să prioritizeze unul dintre piloți pentru ca ei să aibă o șansă reală la câștig. Doamne, cât de bine că am așteptat cursa! Salutare, dragilor, și bine v-am găsit la primul episod din Monday Rubber. Aici o să vorbim despre mașini, motorsport, tot ce înseamnă sfera asta. Bârfim un pic despre Formula 1, vorbim despre cursa de aseară din Mexico, o cursă care s-a dovedit a fi mult mai interesantă decât se aștepta oricine. Grand Prix-ul din Mexico din start se anunța a fi un pic mai interesant, tocmai pentru că au fost prezenți 9 rookies în Free Practice 1. Atenția mea s-a dus către Lindblad, pilotul de la Racing Bulls, respectiv familia Red Bull Racing, dar discutăm și despre asta mai încolo. Hai să terminăm cu cursa. A fost o cursă interesantă. Lando s-a calificat pe locul 1 la o distanță de o jumătate de secundă față de ceilalți. Am avut un P2 și un P3 format din Leclerc și Hamilton, deci cei doi de la Ferrari. Am văzut un Max Verstappen pe locul 5 și un Oscar Piastri pe locul 8. Lucru care a dăunat foarte mult în clasament. În momentul ăsta Lando este pe primul loc în clasament la o distanță de 1 punct de Oscar Piastri și Max Verstappen este pe locul 3 la o distanță de 36 de puncte. It's gonna be fun. Sunt de părere că vom avea campionul în ultima cursă din Abu Dhabi, ceea ce este extraordinar din punctul meu de vedere. O cursă dominată de Lando, da, care a câștigat la o distanță de 30,3 secunde. Este cea mai mare distanță, cel mai mare gap din tot sezonul. A condus singur, nu prea a avut probleme, încă de la început a avut un start bun, deși l-am mai văzut greșind la start. De data asta a avut un start bun, s-a distanțat rapid de piloți. Un început de cursă interesant și pentru restul. Am văzut un Lewis Hamilton care a trebuit să o ia cumva off-track, am văzut un Max Verstappen care de 2 ori a luat-o pe iarbă, l-am văzut pe Oli Bearman făcând o treabă extraordinară, depășindu-l pe Max Verstappen. Într-un final el a luat locul 4, ceea ce mi se pare incredibil. Mi s-a părut un an extraordinar pentru rookies. Am avut podium de la Kimi Antonelli, am avut podium de la Isaac Hadjar, Oli pe locul 4, cel mai bun finish al lui, a fost minunat. Am văzut niște penalizări, Lewis Hamilton cu acea penalizare un pic mi se pare mie trasă de păr. Am văzut și acel virtual safety car pe final, care a neutralizat cursa lui Max pentru locul 2 împotriva lui Charles și a neutralizat și cursa lui Oscar Piastri în lupta cu Oli pentru locul 4, ceea ce l-ar fi păstrat pe Oscar pe primul loc în clasament, dar cu introducerea acelui virtual safety car chiar pe final, cursa a fost neutralizată, locurile s-au păstrat, astfel încât Max a luat locul 3 și Oscar a luat locul 5. Un safety car destul de controversat. Sainz oricum a făcut o treabă foarte bună în a scoate mașina de pe circuit cât mai curat posibil, fără să
interfereze cu cursa în vreun fel. Da, din nou, nu suntem noi acolo și deciziile lor sunt deciziile lor. Max Verstappen, care în ultima vreme, mai ales după vacanța de vară, am văzut că a recuperat multe puncte. Asta se datorează și faptului că conducerea Red Bull, care și-a asumat faptul că o să rămână în urmă cu dezvoltarea mașinii 2026 tocmai pentru a mai aloca niște timp și resurse mașinii din 2025. McLaren nu a mai dezvoltat această mașină de la jumătatea campionatului. Se vede, au rămas puțin în urmă. Rezultatele nu au mai fost la fel de bune în ultima vreme pentru McLaren. Verstappen vine tare din spate și recuperează. O să vedem, mai sunt 4 curse, o să fie 4 curse cu inima la gură și fiecare punct o să conteze. 36 de puncte pentru Max Verstappen sunt multe, dar nu sunt absolut imposibile. Deci o să vedem dacă Max Verstappen va reuși să ia campionatul anul ăsta. Mi se pare că ar fi mai mult decât deserved. Îmi doresc să câștige McLaren campionatul, sunt un fan McLaren. Mi se pare că McLaren sau pe McLaren îl interesează doar campionatul la constructori și atât. Mi se pare că interesul pentru Drivers Championship este mult prea mic și nu cred că e corect asta. Însă dacă ar câștiga Max Verstappen, aș fi uluit și s-ar confirma din nou ce cred, că Max Verstappen este unul dintre cei mai buni piloți ever. Și da, mie mi se pare că McLaren ar trebui totuși să înceapă să prioritizeze unul dintre piloți pentru ca ei să aibă o șansă reală la câștig. Și dacă mă întrebați pe mine cum ar trebui să se întâmple asta, este pur și simplu după performanță. Dacă unul dintre ei s-a descurcat mai bine de-a lungul anului și merită mai mult, ok, whatever, mi se pare că unul dintre ei ar trebui să se lupte cu Max pentru a-l ține în spate în timp ce celălalt câștigă. Da, din nou, nu sunt eu șef la McLaren, Zac Brown face ce știe el mai bine. Să ne întoarcem puțin la Arvin Lindblad și să discutăm și despre el, că sunt și acolo niște zvonuri. Ei bine, acest Lindblad se zvonește că va fi avansat în poziție și va lua loc într-un monopost Racing Bulls de anul viitor. El este momentan un pilot de Formula 2 în familia Racing Bulls și odată cu acest upgrade se zvonește că Isaac Hadjar va trece la Red Bull Racing în locul lui Yuki Tsunoda. Mi se pare că Lindblad este un pilot bun, a făcut treabă foarte bună în Formula 2. Sunt de părere că o să facă o treabă foarte bună și în Formula 1 alături de Racing Bulls. Cred că Liam Lawson va fi la Racing Bulls. Discuția este la Red Bull Racing, știm despre Max că va concura și în anul 2026 alături de Red Bull Racing. Dacă o să fie cu Isaac Hadjar, mă bucur pentru Isaac că este un upgrade major, însă știm cu toții ce înseamnă acel second seat la Red Bull, este un loc pentru care trebuie să te lupți, acel second seat este mult mai greu decât a fi un pilot la Racing Bulls. Sper ca Isaac să se descurce. Am văzut că merită asta, da, un rookie cu un podium în anul 2025, în sezonul 2025. L-am văzut cât de bine se descurcă, am văzut că poate aduna puncte, este în top 10 în clasament momentan. Mi se pare extraordinar ca pilot. De-abia aștept să-l văd la Red Bull Racing și să văd cum se dezvoltă situația la Racing Bulls. La Racing Bulls mi-ar plăcea să-l văd pe Liam în continuare și pe Lindblad alături de el. Următoarea întrebare legată de Red Bull Racing este unde o să meargă Yuki. Nu cred că Yuki o să continue la Red Bull Racing, tocmai pentru că Honda a anunțat un parteneriat din 2026 cu Aston Martin. Honda se va ocupa de motoarele celor de la Aston Martin din 2026.
Știm despre Yuki că este un asset al Honda și prezența lui în familia Red Bull Racing este datorită parteneriatului lor cu Honda și atunci nu mi-ar fi mare mirarea să-l văd pe Yuki la Aston Martin în 2026. Din ce înțeleg și din zvonurile care circulă pe internet și prin paddock, Lance Stroll trebuia să fie dat afară. Știm care e acolo situația, tatălui Lance deține o mare parte din Aston Martin și atunci da, cumva el era by default pilot pentru Aston Martin. Îl mai avem și pe Fernando Alonso care a declarat că dacă mașina Aston Martin pe anul 2026 va fi o mașină bună și va reuși să puncteze podiumuri sau chiar win-uri, câștiguri pentru Aston Martin, atunci se va retrage la finalul anului 2026 on a high. Dacă nu și Adrian Newey nu va reuși să facă o treabă bună cu mașina din 2026, Fernando zicea că o să mai rămână la Aston Martin pentru a-i ajuta să dezvolte o mașină capabilă de câștiguri. Discutăm puțin și despre situația Mercedes. Am văzut de curând că cei doi piloți, Kimi Antonelli și George Russell, au fost semnați pentru anul 2026. Avem confirmarea din partea lui George Russell că este un contract multi-year, adică da, mai mulți ani. Toto Wolff spunea că nu e o problemă de dacă să îi semneze pe acești doi piloți în continuare, ci când îi va semna, pentru că el a ținut ca ambele tabere să fie fericite și împăcate cu partea lor de contract. Din spusele celor din paddock, se zvonește că George Russell ar fi vrut mai puține zile de media, mai puține zile de influență reală pentru Mercedes. Și despre Kimi Antonelli, cred că este un asset bun Mercedes, cred că este viitorul Mercedes, este un pilot bun, l-am văzut și pe el obținând un podium anul ăsta. Într-adevăr, a făcut și greșeli, dar mi se pare că este un pilot cu potențial. Dacă tot vorbim despre Mercedes, trebuie să menționăm și motoarele acestora din 2026 începând. Sunt zvonuri prin paddock cum că Mercedes ar avea cel mai puternic motor dintre toți constructorii. Este o veste bună pentru că multe dintre echipele pe care eu le simpatizez folosesc motoare Mercedes, vorbim aici despre McLaren, vorbim despre Williams. Este mai mult decât binevenită această veste, de-abia aștept să văd anul 2026. O să avem o serie nouă de regulations, mașina de Formula 1 o să arate diferit, o să vedem motoare noi, de-abia aștept să văd cine o să găsească formula cea mai bună pentru a câștiga. Îi avem pe cei de la Audi care a semnat doi piloți din punctul meu de vedere foarte buni, Gabi Bortoleto și Nico Hülkenberg. Sunt convins că aceștia vor lucra exemplar pentru a da echipei Audi un feedback cât mai bun, pentru a dezvolta o mașină cât mai bună. Planul pentru Audi Formula 1, după cum ne spunea chiar Mattia Binotto, este ca primii 2-3 ani să fie de development, astfel încât aceștia să aibă o mașină demnă de a câștiga podiumuri și curse după 3 ani. Semnarea lui Nico Hülkenberg pentru Audi mi s-a părut cea mai bună manevră pe care o puteau face. Nico, după cum știm foarte bine, l-am și văzut anul ăsta luând primul lui podium. Este un pilot cu experiență, este un pilot care știe să dea feedback echipei și care reușește să simtă mașina foarte, foarte bine și sunt convins că Audi vor profita la maxim de acest trait al lui Nico Hülkenberg. Dacă vorbim despre echipe noi, trebuie să vorbim bineînțeles și despre a 11-a echipă care va veni pe grid din anul 2026. Este vorba despre Cadillac Formula 1. Această echipă Cadillac îi are ca piloți pe celebrii Checo Perez și Valtteri Bottas, doi piloți cu experiență foarte mare care și-au ajutat cu echipierii la câștigul a multe campionate. De-abia aștept să-i văd împreună. Sunt convins că cei de la Cadillac vor profita la maxim de aceștia. Sunt doi piloți cu experiență, sunt doi piloți care știu să dea feedback și cu ei doi
sunt de părere că în viitorul apropiat o să-i vedem pe cei de la Cadillac punctând și obținând poate și podiumuri. Și pe final, înainte să încheiem, da, voiam să mai discutăm și despre acest rumor de pe grid, cum că Christian Horner ar veni la Ferrari. Încă nu știm nimic sigur, este doar un zvon. Despre Christian Horner știm că a fost un team principal pentru Red Bull Racing timp de aproximativ 20 de ani, cu foarte multe campionate atât pentru Drivers Championship cât și pentru Constructors Championship în palmares. Însă, da, imaginea lui spre final a fost cumva pătată și pe bună dreptate. În urma scandalului în care el se presupune, și zic presupune nu pentru că vreau în vreun fel să anulez spusele și sentimentele victimei, însă aceasta a fost plătită cu o sumă foarte mare pentru a nu înainta plângerile și atunci nu am avut o concluzie în acest caz. Vorbim despre scandalul uriaș în care Christian Horner este implicat și în care se spune că ar fi făcut avansuri unei colegi de muncă din echipa Red Bull Racing, ar fi agasat-o, i-ar fi trimis nuduri, ar fi presat-o din această poziție de team principal. Sinistru. Mi se pare că acest personaj nu-și mai are locul pe grid. Mi se pare că venirea lui la Ferrari ar fi o manevră proastă. Sunt convins totuși că ar face o treabă mult mai bună decât Fred Vasseur, doar că, da, exact cum zicea și Lewis Hamilton, mi se pare că n-ar fi o idee foarte bună. Combo-ul ăsta de Lewis Hamilton și Christian Horner nu cred că ar funcționa foarte bine. O să vedem, sper să fie doar zvon, sper să nu-l vedem pe Horner foarte curând sau deloc pe grid și da, haide să ne vedem de treabă, să nu mai băgăm în seamă astfel de personaje. Ăsta a fost episodul de Monday Rubber, asta a fost discuția, vă invit să discutăm mai multe zvonuri, mai spuneți-mi și voi ce știți, ce ați aflat în comentarii, lăsați și un like și o să ne mai vedem. O să mai fac genul ăsta de clipuri în care o să mai analizăm curse, o să vină și un predict pentru anul 2026 la finalul sezonului, o să discutăm acolo mai multe lucruri. De-abia aștept să vorbim despre cum cred eu și despre cum credeți voi că va fi anul 2026.